Așadar, eu zic că aveți toate motivele pentru care pe 26 decembrie de la ora 19 să urmăriți În umbra știrilor. Mergem mai departe. Oana, avem un subiect foarte interesant. Hai, prezintă-l tu. Avem un subiect pentru că ne-am uitat astăzi și ai menționat și tu la începutul emisiunii despre faptul că vine diaspora acasă. 3/4 dintre români se întorc acasă. Media lor de a sta în țară este de aproximativ 2 săptămâni pe an. Atât stă jumate de Românie acasă. Și ne întrebăm, pentru că vedem că se iau tot felul de ordonanțe, se găsesc tot felul de soluții, se caută tot felul de soluții, alții se bat, alții se înjură, ce or face, dar nimeni nu vorbește despre cealaltă jumătate de Românie. Cine sunt, ce probleme au, se mai întorc în țară, sunt reprezentanți, sunt apărați de autorități. Și asta este și cazul românului Giulian Iniță, care s-a trezit într-un coșmar, efectiv, un film de Kafka, aflat în vacanță în Zakynthos, în Grecia, cu iubita și mama acestea, s-a trezit luat pe sus de autorități și atunci viața lui este un calvar, iar autoritățile române lipsesc cu desăvârșire. Este cetățeanul nimănui. Este un cetățean abandonat. Aș vrea să știu dacă avem, pentru că vreau să vorbim această chestiune cu o instituție la care eu, pe care eu o prețuiesc foarte să vedem mult. Materialul, că avem materialul. Haideți să vedem materialul. Salut! Numele meu este Niță Sergio Giuliani. Sunt cetățean român. Sunt acuzat de către statul american Florida că am sustras 58 de milioane de dolari dintr-o zărăria Statelor Unite ale Americii. Undeva pe pagina 2, adică la ceea ce a trimis chiar acolo, Giulian Iniță e Julian Weiss, pentru că Giuliani seamănă cu Giulia. Instanța a zis, domnule, așa ceva e inadmisibil, nu sunt suficiente probe, și instanța din patra, curtea de apel din patra, formată din 3 judecători, și-a exprimat opinia în defavoarea extrădării, au spus să nu fiu extrădat, din actele care le-au trimis acolo, scrie că rusul ăsta a fost arestat la un moment dat prin America, împreună cu altul, reținut și la domiciliul lui au existat niște percheziții informatice, cu acordul lui, scrie acolo. S-au dus la el acasă, deci și în casa lui au găsit documente de la firme, de la firmele pentru care mă acuză pe mine. Despre asta vorbim. Documente de la firme, un calculator, carduri și ce-or mai fi găsit pe acolo. Nu mai rețin exact ce-au scris. Multe chestii de astea, de hackeri. S-au dus acasă și i-au dat drum. La scurt timp, sau nu mai știu când au zis ei, a fugit în America. A fugit în Rusia. Asta s-a întâmplat, mi se pare, prin 2014 sau ceva de genul. Nu mai rețin exact ce date au scris. Culmea e că ăla, după ce a fugit în Rusia, pe firmele alea care erau la polițiști ăștia americani, l-au arestat, a început să transfere bani după care avea pe firmele. Și le-au luat la ăștia o grămadă de bani, din ce scria cu sute de mii, milioane, nu știu. Deci, după ce poliția l-a arestat, i-au luat ea tot, el a fugit în Rusia. Și când a ajuns în Rusia, sau la ceva timp, că mi se pare că el era la un an diferit sau ceva de genul din ce am citit acolo, luni de zile, oricum mult timp. Bun, și povestea continuă, doamnelor și domnilor. Cert este, Oana, că acest român a fost reținut în Grecia pentru că americanii au cerut acest lucru, dar în lipsă de probe suficiente, cât să fie considerate suficiente de către instanța din Grecia, nu au decis extradarea, dimpotrivă l-au pus în libertate, corect? Da. Bun, și discutăm pe marginea... S-a făcut apel și acum se așteaptă apelul. Discutăm pe marginea acestui subiect cu domnul Gheorghe Iancu, fost avocat al poporului. Bună seara, mulțumim pentru... Bună seara și vă mulțumim de invitație. Am îndrăznit să apelăm la dumneavoastră pentru că instituția Avocatul Poporului chiar a fost... Am simțit-o cumva în ultimii ani că a fost alături de popor, a fost alături de oameni. Și în încercarea așa de a face puțină justiție socială, pentru că omul ăsta ne-a scris, încearcă să-și facă cunoscută speța, pentru că în apărarea lui nu a venit nicio instituție, deși a solicitat și a trimis diverse adrese la Ministerul de Externe, la consulat, la ambasadă.
speța dumnealui că este vinovat, că nu este vinovat, în primă instanță, instanța din Grecia, din Patra, a spus că nu sunt probe, nu comentăm această problemă. Dar din momentul în care a fost arestat, i s-au încălcat toate drepturile, în afară faptului că are un handicap, are o depresie, avea probleme cu sănătatea, nu a fost reprezentat de statul român. Ce trebuie să facă? Pentru că în situația lui sunt foarte mulți români care au probleme în afara granițelor, 6 milioane de români, și nu știu pe ce să pună mâna, cui să se adreseze, domnule avocat. În primul rând că eu nu sunt avocat și n-am vrut să fiu și nu o să fiu niciodată. Sunt profesor universitar și, mă rog, am fost avocatul poporului. Avocatul poporului. Și adjunct avocatul poporului. Acum să vă spun, vă întreb niște lucruri pe care probabil că dumneavoastră nu le știți. E o chestie penală sau o treabă civilă, un proces civil? Ce... Penală. Penală. Ce a făcut, adică? Este acuzat că a fraudat fiscul american cu 58 de milioane de euro. Domnul făcând dovada că... Domnul e fermier cu 8 clase. Este un fermier cu 8 clase. A făcut dovada că la momentul în care se petreceau aceste infracțiuni, el era la ferma de porci. Nu, dar nu contează treaba asta, pentru că sunt americani care sunt milionari, dar nu au terminat nici școala. Da. Nu asta, nu contează asta. Omul e om până la urmă. Știți că contează și ce înveți când ești tânăr, până când ai o fermă din asta așa mare. Dar în ce costă milioanele astea de dolari care n-ar fi ai statului? Fiscul american a fost fraudat printr-o rețea de firme care depuneau diverse cereri pentru returnare de taxe. Ăsta era mecanismul. Statul american... Ce legătură avea el cu falsurile astea? Nicio legătură, că drept urmare de asta și instanța din Grecia nu a admis și a cerut mai multe probe. Este o coincidență de nume, pentru că pe infractor avea un pseudonim Julian Zweis, iar domnul nostru în cauză, românul nostru, are un pseudonim pe internet asemănător, dar nici chiar Giuliani online, o chestiune de genul ăsta. Acum, din câte mi-ați spus dumneavoastră și pe dumneavoastră vă cred, pentru că sunteți româncă de-a mea, n-au ce să-i facă americanii, iar grecii, sigur, cum s-a întâmplat și cu Oprescu, o să-l exonereze de răspundere. Nu văd, față de motivarea asta, nu văd cum ar putea să fie trimis nici de cap. Bun, e foarte important. Și pentru drepturile omului, unde să se adreseze? Unde să se adreseze pentru faptul că a ieșit mai bolnav, mai depresiv, mai cu probleme? Și nu e ușor să a trebuit să-și vândă toate proprietățile ca să... Stați un pic. Treaba aceasta este cu totul altceva. Treaba aceasta devine el reclamant. Nu mai este părât, cum e în procesul penal. Părât în sensul general al cuvântului. El trebuie să dea în judecată statul care l-a adus în starea asta ca să-i plătească exact suma pe care el a cheltuit-o sau chiar mai mult. Ca urmare, n-are nicio legătură una cu alta. El poate să facă dovada că se află într-un proces civil datorită statului american. Și atunci o să-i dea instanța din Grecia, chiar din Grecia. Pot să acționeze în Grecia, nu în America, să-i dea despăgubirile de rigoare pentru sănătatea care a fost distrusă. Pentru toate cererile pe care dumnealui le-a făcut la consulat, fie pentru îngrijire medicală, a cerut chiar și un psiholog, nu i s-a răspuns sub nicio formă. Credeți că va plăti cineva? Consulatul de care? Din al nostru în Grecia sau în America? Unde? Din Grecia, românesc din Grecia. Păi și ce legătură are consulatul cu problema lui? Problema este a lui și a statului american. Nici de cum consulatul. Ce să-i răspunde consulatul? Ceea ce vă spun și eu, o să-i spună ca să dea în judecată, să facă demersurile de rimare, să dea în judecată statul american care a fost la baza acestei stări în care se află el acum. Dacă se află, ce zic. Noi ca români, dacă avem vreo problemă juridică, pe undeva ne prinde, nu știu, prin Franța, prin America, prin Grecia... Da. Nu avem nicio cale de a primi ajutor? Păi aveți în primul rând că nu,
Nu, o chestiune prea generală ca să pot să vă răspund eu precis. Trebuie să vă răspundă statul în care este sau statul român. Nu pot să-mi dau seama care este, nu pot să-mi dau seama din câte îmi spunem cine e de vină. Nu vorbesc la general, pentru că la general este la curs. La cursul pe care îl fac eu la Universitatea București, la Facultatea de Drept. Dar nu asta e problema. Problema este din ce, din a cărei vină, vinovăție a fost, a ajuns în starea de boală pe care o are acum în Grecia. Da. Din a cui stat? Vina statului care l-a adus în starea, a adus în starea. America sau Grecia? America. America a cerut arestarea. În statul respectiv trebuie să dea judecată. Bun. Urmărim îndeaproape și mulțumim acest frumos. Subiect. Vă mulțumim, domnule Gheorghe Iancu. Mergem mai departe, Oana. Suntem în plin perioadă a sărbătorilor și domnul George Simion se compară, nu știu, eu zic că deja e o blasfemie aici, se compară cu Iisus. Iată momentul. Când injustiția devine lege, rezistența devine datorie. N-am zis-o eu, a zis-o un mare președinte. Ce vreți? Să acceptăm ce s-a întâmplat cu profesorii, că pentru asta am protestat. Ce vreți? Să avem liniște și civilizație în Parlamentul României? Am avut liniște și civilizație de 33 de ani și uite unde ne-a adus chestia asta. Iisus, când a intrat în templu, pentru că toți suntem în zilele sfinte acum, și a văzut ce se întâmplă acolo și toate chioșcurile, toate tarabele, a pus mâna și le-a dărâmat taraba. Asta avem și noi de făcut cu chioșcurile regimului Ciolacu. Deci, ce să zic, domnul Simion se compară cu Iisus. Dacă Iisus a dărâmat tarabele, spune George Simion, asta trebuie să facă și el. Poate se consideră chiar Mesia. Doamne iartă-mă. Oana. Am comentat și eu pe un live astăzi, pentru că efectiv am fost siderată de reacția post-bătaie în jurături în Parlament. M-am gândit că poate totuși își regăsește mințile și are un moment de luciditate în care prezintă cel puțin scuze. Nu, din contră, domnul Simion continuă să o numească în fel și chip pe doamna Șoșoacă și spune că oricum cine să o agreseze sexual pe doamna Șoșoacă? Adică o jignește în continuare. Doamna Șoșoacă fiind o doamnă respectabilă, cu sos, cu copii acasă, adică este ceva abject, este ceva sub orice critică. Neagă ce am văzut cu toții ieri, neagă acea palmă dată peste mână, telefonul căzut pe jos, neagă că doar era fanul domnului Băsescu, care și acela nega că ar fi lovit un copil cu palma peste față. E din același spectru. Și să auzim că vine domnul Simion să se compare cu Iisus. Nu vă supărați. Dar oamenii ăștia care ajung în funcțiile astea, când își fac dosarul ăla, că ajung să ne conducă viețile, ajung să ia decizii importante pentru viețile noastre, oare nu ar trebui un control psihiatric? Sindromul mesianic nu e de glumă, Rafa, că au mai fost. Da, știu. Criminal prin istorie care au făcut genocid. Nu e normal așa ceva să te consideri și să justifici aceste lucruri. Să justifici jignirea unei femei, să justifici mitocănia. Misoginismul, proasta creștere, că așa ar fi făcut Iisus, este ceva ce efectiv eu am rămas șocată. Da, dar trebuie neapărat să rectificăm comparația lui Simion cu criminalii, că nu are nicio treabă și nu Doamne ferește, nu, eu am zis, nu, da. Domnul, am zis sunt, preventiv pentru sunt viitor. Foarte mulți care s-au considerat mesianici. Nu, Doamne ferește, nu știi. De asta trebuie, nu știi cine, care, cum vine, ce probleme are, trebuie un control psihiatric. Oana, avem însă în acest caz, nu știu, Iisus nu a mințit niciodată. Asta putem să spunem că dăm de acord amândoi, corect? N-a mințit niciodată. Ei bine, cel care se compară cu Iisus a mințit, a fost prins cu minciuna. Haideți să vedem fotografia cu George Simion, care a participat la o întâlnire în Vatican. O întâlnire unde nu a fost invitat, așa cum se spunea, la o vizită oficială. Vedem poza chiar acum pe
ecran, cu George Simion, care ajunge în fața Papei Francisc și s-a lăudat pe internet cu aceste poze, spunând că a fost primit într-o audiență privată. Haideți să vedem însă reacția lui CTP, Cristian Tudor Popescu, care spune foarte clar că a întrebat la... Uite, spune așa, George Simion nu figurează pe lista Vaticanului cu audiențe de sâmbătă la Papa Francisc, așa cum spunea George Simion, că a fost sâmbătă în audiență. Scriitoarea Tatiana Niculescu îmi semnalează faptul că pe lista oficială a audiențelor la Papă, de sâmbătă 16 decembrie, când George Simion a anunțat că a fost primit de Papă, nu figurează nicio persoană din România. Într-adevăr, iată agenda întâlnirilor, Sala Stampa și enumerează mai multe... nume. De asemenea, spune Cristian Tudor Popescu că a întrebat la reprezentantul, ambasadorul Papei Francisc în România, dacă a fost primit. Și răspunsul a fost următorul, că nu a fost primit. Și spune așa monsiorul Tuomo, doresc să fie foarte clar că Papa Francisc nu l-a primit pe domnul George Simion și nici pe vreun alt politician într-o audiență privată. Se pare că a participat la audiență cu un grup de italieni care promoveau concertul de Crăciun în Vatican. În acel moment, sanctitatea sa era cu siguranță necunoștință de cauză în ceea ce privește participanții din grup. Și ce crezi, Oana? După ce am avut această declarație, a venit un răspuns din partea domnului George Simion care spune că de fapt a fost cu un grup de români. Păi și cum facem aici? Este Iisus mințea? Sau suntem pe urmele lui Iisus doar când ne convine nouă? Sau nu știu, că deja e pare sub orice critică. Deci să minți cu astfel de lucruri, e clar, nu că nu există vreun termen de comparație cu Iisus. Mai spune... Cristian Tudor Popescu, că unul dintre apropiații lui George Simion, fără să fi primit drept, l-ar fi fotografiat pe Papa Francisc prin spatele lui George Simion, pe ascuns, pe furiș, ca să vedem această poză. Deci această poză a fost făcută cu încălcarea tuturor normelor și protocoalelor. Exact. Da. Nu foarte mesianic. Nu este ceva ce ar fi făcut Iisus. Ăsta este nivelul. Din păcate, ăsta este nivelul. Se minte foarte mult. Mai trist este faptul că domnul Simion are un procent destul de mare de, în continuare, de susținători. Și vom asista la un fenomen, marea depresie, cred. Să ne ferească Dumnezeu pentru ce urmează în anul 2024. Câte se vor spune, câte se vor face, ceea ce e acum. Câtă propagandă, câtă minciună, cât fals va fi pe piață, de oamenii nu vor mai putea distinge minciuna de adevăr. Bun, și hai să vedem și momentul cu Diana Șoșoacă. Este, aș putea spune, nu știu, poate să primească domnul George Simion premiul de misoginul anului? Mă întreb. Având în vedere cum i-a vorbit, iată. Te agresez sexual, scrapo. Te agresez sexual. Mă agresez tu sexual, mă, pe cine agresez tu sexual? Nu ți-e rușine, mă? Nu ți-e rușine, bă, violentule? Nu ți-e rușine, bă, violentule? Ai apără! Bă, bălăi de la apă! Bă, tăi, nici nu, am vrut neapărat să difuzăm aceste cuvinte pentru ca să vedeți dumneavoastră, să auziți, să vedeți cum se comportă parlamentarii noștri, să vedeți cum vorbește domnul George Simion în contextul în care se promovează de către politicieni tot mai mult respectarea femeii în societate, nu știu, respectarea femeii în politică, sunt tot felul de programe guvernamentale prin care femeia să fie apreciată, să fie mai multe femei în funcții de conducere și atunci cel care se dorește viitor președinte al țării discriminează, disprețuiește, jignește, amenință cu agresarea sexuală. Unde ajungem? Că avem un președinte care a ignorat poporul 10 ani de zile. Și sincer, eu nu vreau să mai văd un președinte mai rău decât președintele Klaus Iohannis.
Oana. Din păcate, domnul progresist George Simion a adoptat o parte din agenda progresistă, adică este de acord cu cuplurile gay, la fel ca și papa, binecuvântează căsătorile între cuplurile de același sex, ceea ce este foarte bine. Din păcate, n-a adoptat și zona asta feministă, care implică inclusiv să-ți îmbrățișezi corpul și modul în care arăți. A lipsit. Domnul Simion a lipsit de la această oră. Da. Adică nu poți, le iei la pachet. Deci dacă ai luat agenda LGBT, ceea ce este foarte ok, cineva trebuie să reprezinte și această parte. Mai ales că USR-ul e între o scădere... USR-ul e pe cale de dispariție, trebuie să preia cineva și această parte. Măcar pentru următorii 4 ani. Da, ia și zona asta de feministe. Bun, dar oricum, românii, Ioana... Oricum, este disgrațios ce s-a întâmplat. Da, adică să jignești o persoană pentru felul în care, în care arată, ne aducem aminte de George Buhnici, că a fost linșat mediatic la acea vreme. Acum eu nu văd, de ce nu văd presa? Aceeași presă care l-a linșat pe George Buhnici, de ce nu vedem că sar în apărarea doamnei Șoșoacă? Că doamna Șoșoacă poate să fie oricare, același lucru se poate întâmpla oricărei alte femei. Bun, ce știu este că Diana Șoșoacă, senatoarea Diana Șoșoacă, a depus o plângere penală pentru agresiune sexuală, pentru injurii, pentru loviri sau alte violențe. Dar ce pot să spun eu, având în vedere că lucrez în acest domeniu și văd cât de dezaprobat este agresiunea din partea unui bărbat asupra unei femei, eu cred că George Simion a fost, s-a taxat singur prin felul în care a vorbit, pierde singur. Adică ies la iveală niște adevăruri extrem de dureroase pentru campania lui, pentru omul George Simion. Omul politic George Simion. George Simion se bazează pe scurta memorie a oamenilor, se bazează pe, probabil, cunoaște foarte bine natura electoratului dumnealui, care probabil că aprobă. Sunt bărbați care aprobă. Sunt bărbați care își bat nevestele, sunt bărbați care fac alte nenorociri. Am prezentat aici statistica violențelor în familie. Adică probabil că ăsta este. L-a avut și pe domnul Focșa, care a avut scandal că și-ar fi agresat soția, după care a plecat din partid, a revenit. Da. Vedem, urmărim îndeaproape tot ceea ce se întâmplă în Partidul Aur și, de fapt, în toate partidele. Oana, emisiunea a ajuns la final. Nu însă, nu închidem această emisiune până nu vedem un material care arată cum a fost anul 2023. Un material foarte interesant, emoționant și ne revedem de săptămâna viitoare cu ediții speciale. Înainte de... Mai am timp? De un ultim cuvânt? Bune. Înainte de vizionarea materialului, fac totuși apel la autorități, pentru că domnul avocat al poporului a fost delicios, dar acest om român, Giuliani Niță, este nevinovat și neapărat în Grecia. Bun, Oana, nu mai avem timp, haideți cu materialul.
مصاب او يعني واحد